Frumoșii mei lei, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna mai. Cer scuze că întârzi cu această etalare, însă a trebuit să reiau din nou materialul, pentru că din neglijența mea am pierdut tot ce am înregistrat săptămâna trecută și acum a trebuit să iau de la capăt, însă cam asta e, ce să facem. Ne asumăm responsabilitatea, o luăm de la capăt, însă venim cu etalările mai târziu. În al doilea rând, începând cu luna viitoare, am hotărât să mai fac anumite schimbări. Nu știu cum voi face etalările începând cu luna viitoare, însă va trebui să fac ceva pentru că tot nu reușesc nici așa extense și scurte, între ghilimele scurte, încerc să le fac scurte, dar bonusurile niciodată nu mi ies scurte. Voi face schimbări din nou. Acum nu știu încă ce voi face, nu m-am hotărât. Vom vedea luna viitoare. Cine vrea să rămână lângă mine, binevenit. Cine nu, îmi pare rău, dragii mei, dacă vă dezamăgesc. Începem. Primele 3 mesaje, valabile, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Leu. Mesajele bonus de la acest minunat oracol, primii pași. Pentru lei se deschide un nou drum probabil aici, în care leul va începe să facă primii pași. Avem acest S, ca și cum ar fi un nou drum pe care pornește leul în viața lui. Avem semnale. Lasă-te ghida de semnale și autovalorare, dragii mei, ca și cum toate semnalele până acum au spus că tu trebuie să fii cel care își pune inima într-un coș și are grijă de ea. Autovalorare înseamnă să te centrezi pe tine, să te iubești, dar aici nu vorbim despre a mă iubi ca narcis, să mă iubesc, să mă îndrăgostesc de mine și să devin narcisist și egoist. Nu. E despre a mă respecta, e despre a mă valora, a pune pe primul loc în viața mea autovalorarea. Dacă nu sunt valorat pentru ceea ce sunt, e ca și cum cealaltă persoană nu are ce să caute în viața mea. De exemplu, ca să dau un exemplu, da? Dacă eu nu mă respect pe mine, cum pretind ca ceilalți să mă respecte? Da? Deci sunt anumite semnale care te duc mereu și mereu în același punct, adică la autovalorare sau iubire de sine, numește-o cum vrei tu, respect și așa mai departe. Și aici ca și cum toate mesajele se îndreaptă către acest aspect. Începe să faci primii pași către a te valora mai mult, urmărește toate semnalele care vin către tine, pentru că toate te trimit acolo. Da. Scuze. Avem iertare, eliberare. Unii dintre voi trebuie să vă eliberați de ceva. Nu știu. Iertare nu contează dacă e vorba despre a te ierta pe tine sau a ierta pe altcineva. Tu trebuie să eliberezi aici acel lucru care încă atârnă pe sufletul tău și nu te lasă să ajungi la acea iubire de sine curată, îmi vine să spun, sau sănătoasă, da? Respect și așa mai departe. Foarte interesant. Sunt anumite semnale care vin către tine și îți spun dacă ai face lucrul ăsta, de exemplu, dacă ai face X lucru, te vei simți mult mai bine cu tine însuți. Poate unii dintre voi încă nu vă dați seama de anumite semnale subtile, semnalele nu vin niciodată așa ca să scoată ochii să zică uite asta trebuie să faci. Nu. Tot ce înseamnă semnal vine de undeva din astral. Noi nu ne dăm seama că într-un fel sau altul suntem ghidați, da? Nu ne dăm seama pentru că nu suntem obișnuiți să vedem semnale, nu suntem obișnuiți să credem în semnale. Noi luăm totul așa, realitatea asta 3D, asta e, dacă asta e și atât. Nu, sunt de foarte multe ori, semnalele sunt atât de subtile, însă se repetă ca să-ți dai seama despre ce e vorba. Să-ți dai seama că acolo este unde tu trebuie să te centrezi. Și de-aia simt nevoia să spun că unii dintre voi veți primi semnale care vă vor duce la
să vă dați seama că dacă faci X lucru, de exemplu, te vei simți mai bine cu tine. Da. Hai să vedem alte mesaje. Dar aici e ca și cum fă primii pași, deschide-te. Deschide-te să vezi ce semnale din viața ta se repetă, care să-ți dea de înțeles că dacă faci acel ceva, te vei simți mult mai bine cu tine sau vei începe să simți că te respecti, că ești mai respectat, că te iubești mai mult și pur și simplu, da, mă simt fenomenal de când am început să fac X lucru, da. Și asta poate mă ajută să iert, mă ajută să mă eliberez de ceva. Foarte tare. Avem turnul, wow! Aici sub mesajul iertare am văzut turnul, aici avem eliberare din nou, da? Dezlipire scrie aici. Turnul vine cu următorul mesaj. Pregătiți-vă, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Ok, atenție, știu că poate acest mesaj sperie, însă zguduirea turnului sau zguduirea cu care vine turnul nu este una de speriat, este una anunțată de mult. Aici avem imaginea unei furtuni. Această persoană se uită pe geam și vede în depărtare cum aici cade un fulger. Da? Fulgerul nu cade înainte să existe tunete sau vânt sau nu știu, habar n-am. Se adună într-un fel sau altul imaginea unei furtuni când avem tunete și fulgere. Știm fiecare dintre noi cum e. Așadar, dacă ceva e pe cale să se zguduie în viața ta, este pentru că nu s-a luat atitudine mai de mult, poate de ce nu, să văd semnalele, domne, că tot veneau semnale către mine, bum, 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 bum. Știi cum e când se apropie, chiar azi noapte am avut dintr-o dată dormeam și dintr-o dată am auzit așa, am crezut că visez, însă se auzeau tunete și deasupra edificiului unde locuiesc și e acea senzație care o am acum, ca și cum de mult tot auzi semnale sau vezi semnale că duduie ceva. N-a început ploaia încă, n-a plouat azi noapte la noi, dar a fost așa, senzația de amenințare, wow, ziceai că e un uragan, că se auzea tunete și fulgera foarte tare de se ilumina toată strada și semnale. Că ceva nu e ok, că ceva trebuie schimbat, ceva trebuie văzut. Turnul când apare e acea senzație de lumină, că de-aia vine fulgerul să lumineze. Și dacă nu vezi și nu vezi și nu vezi, o să cadă, da, undeva lumina aia, fulgerul ăla și va zgudui o anumită zonă a vieții tale ca să iei atitudine odată. Și dacă tu tot ai stat și te-ai uitat pe fereastră și ai văzut în depărtare semnale, da, ai zis, ei, lasă că nu e pentru mine. Da. Pregătește-te. Nu cred că vine o zguduială, vine o trezire. Vine trezirea pentru lei. Schimbare, eliberare. Dar mie vine să spun că vine începând cu aceste semnale repetitive care, dacă te vei lua după ele și vei face ce simți că vrea să-ți transmită acel mesaj, acel semnal, vei vedea cum te vei simți din ce în ce mai bine, cum am zis mai devreme. Și aici e unde se instalează lumina și zici, Doamne, de ce-i fi stat și-o fi așteptat eu aici să se întâmple dezastru care s-a întâmplat în viața mea și n-am luat atitudine, nu mai contează, mă iert, mă eliberez și mă apuc să mă iau după semnalele alea care tot veneau, da, către mine. Cavalerul de monede.
Încet, dar sigur vei ajunge departe. Așadar, în urma acestei iluminări, acestor semnale, în viața multor lei, ceva va fi diferit. Cavalerul de monede este o energie lentă, dar este o energie constructivă. Această persoană e ca și cum începe acum. Tu abia acum începi un nou drum în viața ta. Tu abia acum începi să te iei după semnale și începi să te simți din ce în ce mai bine cu tine. Tu de-abia acum începi această cale nouă pe care trebuie să te menții, ca și cum să nu dispară niciodată privirea sau luatul în seamă a celor semnale care vin către tine. Da? Și încet, încet vei ajunge departe. Ghidat fiind de toate acele semnale care vin mereu și mereu către tine. Pajul de spade, curiozitatea este un tip de magie. Ce să spun? Pajul de spade este cel mai curios din tarot. Este cel care e pregătit tot timpul să învețe, este cel care vrea să învețe, este cel care hai să spunem așa, în urma tuturor evenimentelor din viața lui, el învață o lecție. Și poate că unii dintre voi aici vorbim despre o mare, mare, mare lecție pe care o veți învăța. Abia acum se aprinde becul în capul vostru. Ce să zic? Na, dacă așa a fost să fie, așa trebuia să se întâmple. Pentru alții dintre voi vorbim despre pajul de spade, este pajul curios, dar este și acea energie care ne face să fim foarte curioși și să ne băgăm nasul în viața altora sau să începem să căutăm prin telefoane, habar n-am, da? Tot felul de chestii de genul. Nu este pe pozitiv când îl folosim așa, pentru că știm, curiozitatea omoră pisica, nu? Ce tip de curiozitate ai? Pentru că ăsta e spion, într-un fel sau altul. Stă și spionează, e în gardă, se uită în spatele lui, să vadă dacă cineva vrea să-l atace. Da? E tot timpul în gardă, e foarte, foarte atent. Dacă folosești această energie pe pozitiv și îl folosești ca curiozitate de a învăța din ce în ce mai mult în această viață, foarte bine. Dacă folosești această energie pentru a fi spion și a sta cu ochii pe celălalt sau pe ceilalți, ca nu cumva, domne, să mai, nu știu, să mă rănească, ești tot timpul ca o pisică sau ca un arici, da? Pentru că e rece, spada e rece, nu, da? Deci ca și cum încearcă să nu fii ca un arici și să fii tot timpul în gardă. Deschide-te către a învăța și tu lucruri noi, a învăța să te comporți diferit. De ce nu? Pentru că curiozitatea este un tip de magie, nu-i așa? Se poate schimba într-un mod miraculos, se pot schimba multe lucruri în viața ta. Dacă și tu alegi să îți folosești curiozitatea pentru a construi. Nu pentru asta cu ochiul în telefonul celuilalt, de exemplu. La capătul cărților, aste cupe. Potențial avem aici. Asul de cupe, știm, e un nou început, e iertare, e împăcare, e un nou proiect, o nouă viață, e ceva nou care se poate întâmpla, un nou drum aici, avem primii pași. Da? În viața multor lei se schimbă multe lucruri dacă se lasă ghidați de acele semnale, de ce nu intuitive, pentru că leul e foarte intuitiv. Intuiția zodilor de foc este una neînțeleasă de noi.
da? Atât berbecii, cât și leii, cât și săgetătorii au o intuiție instinctivă, e ca și cum din stomac le vine, simt lucruri din stomac, este foc, focul se află unde? În inimă, da? Și din stomac ceva ne zice, ne spune celor născuți în zodii de foc, ne spune ce e bine și ce nu e bine pentru noi. Așadar, de multe ori nu ne luăm după ceea ce simțim la nivel atât de profund, pentru că confundăm acea intuiție cu altceva. E ca atunci când simțim un pumn în stomac sau gol în stomac, hai să vedem. Dă-i o oportunitate relației. Wow! Mi s-a ridicat părul pe mine. Acum câteva zile am avut o citire privată cu o persoană dragă mie. Nu-i voi da numele, bineînțeles, că aici e privat. Însă, exact asta i s-a spus și la nivel privat. Dă o oportunitate relației. Și acum iese în același loc. Da, pot să precizez că persoana respectivă e zodia leului, însă nu mai mult de atât. Deschideți mintea aici. Deschide-te din punct de vedere mental, ți se spune. Și codependență. Ok, dependențele îți afectează viața amoroasă. Acum, codependența sau dependența emoțională față de partener, vorbim despre parteneri aici, poate că da, bineînțeles, hai să spunem așa, e periculoasă, dar e inevitabilă, ca să ne înțelegem, da? Contemplează sau privește-ți viața amoroasă cu optimism. Aici ți se cere optimism, încredere într-un fel sau altul, gândire pozitivă, să-ți deschizi mintea și într-un fel sau altul să accepti și ideea de codependență. Eu de ce spun să accepti? Pentru că e inevitabil. Când vorbim despre relații de lungă durată, acum poate să vină cel mai tare psiholog sau terapeut de pe planeta asta și să zică e rău, domne, să fii dependent emoțional de celălalt. Eu n-aș sta de vorbă sau n-aș face terapie cu acea persoană. De ce? Din punctul meu de vedere. Când vorbim despre relații de lungă durată, este inevitabil să nu se așeze sau să nu devenim dependenți emoțional de celălalt. Și nu e vorba de dependent emoțional, vai, nu pot să trăiesc fără tine, sau vai, nu știu, habar n-am, alte tâmpenii. Nu, este un atașament care se numește dependență emoțională, însă e greșit spus dependență emoțională. Atașamentul între două persoane care au o relație de lungă durată, de la 10 ani în sus, este inevitabil. Însă atașamentul nu este greșit. Atașamentul este greșit în momentul în care îl transformăm în acea, hai să spunem, disperare de nu pot să trăiesc fără tine. Acolo e o problemă cu tine, ai o problemă tu și tu trebuie să te duci să faci terapie. Nu depinde. Fericirea ta nu depinde de dacă celălalt te iubește sau nu. Sau te va părăsi sau nu. Nu. Deci aici vorbim de lucruri total diferite. Eu nu sunt împotriva acestei dependențe emoționale sau dependență de relație sau atașament, mai repede zis. Nu sunt împotrivă, sunt chiar pro, pentru că doar asta ține strânsă la un alt nivel relația dintre cei doi sau conexiunea dintre cei doi. Așadar, dacă tu crezi că nu te desparți de partenerul de viață pentru că ești atașat de el, nu. Nu e despre asta. Este despre ce s-a întâmplat în trecut, ce tu nu poți să ierți, ce nu poți să eliberezi. Aici se spune să-ți deschizi mintea, da? Sau să te deschizi din punct de vedere mental,
să-i dai o oportunitate acestei relații, să-i dedici timp partenerului de viață și să începi să gândești pozitiv și să ai încredere sau credință că totul încet, încet se va pune pe picioare. Pentru că turnul ne poate arăta faptul că unele lucruri sunt pe care să se zguduie în viața ta, însă ne poate arăta faptul că unii dintre voi, dintr-o dată, să ziceți, gata, rup relația. Și aici nu e despre asta. Dă o oportunitate acestei relații. Acum, dacă aveți o relație toxică în care vorbim despre violență, fie ea psihologică, verbală sau fizică, nu e pentru voi. Eu nu, în viața mea n-am să spun vreodată, dă o oportunitate unui nemernic sau a unei nesimțite care își bate joc de tine. Nu, nu e despre asta. Nu aveți aici mesaje pentru voi, îmi pare rău, dacă trăiți într-o relație de genul ăsta. Însă dacă vorbim despre o relație în care, da, domne, s-au întâmplat lucruri, pentru că în viața fiecăruia dintre noi se întâmplă lucruri, suntem atașați unul de celălalt, încă ne iubim într-o altă manieră, nu mai este iubire de adolescență, bineînțeles, e diferită. Hai să ne deschidem mintea și hai să începem să fim optimiști, să credem, să începem să ne oferim timp unul pentru celălalt și să oferim timp acestei relații și să-i dăm o oportunitate, o altă oportunitate acestei relații. E vorba de a ne ierta, a ne elibera, a da o nouă șansă, a o lua de la capăt, primii pași, da? Avem aici multe lucruri. Dacă sunteți singuri, ceea ce voi trebuie să observați, acele semnale despre care vorbeam, ceea ce voi trebuie să observați la voi este dacă nu cumva voi dedicați prea mult timp sau, hai să spunem că, da, erați trup și suflet pentru cealaltă persoană din viața voastră, ați oferit mult prea mult decât primeați, poate. Într-atât de mult încât îl făceați pe celălalt să fie dependent de iubirea voastră. În momentul în care v-ați oprit din a oferi, pentru că v-ați trezit și voi la un moment dat aici cu turnul, semnale și așa mai departe, în momentul în care celălalt a văzut că nu mai are, de ce nu, că tu nu mai oferi sau, nu știu, sau invers, poate celălalt, nu mai sunteți împreună pentru că poate celălalt îți dădea prea mult și tu, na, se poate citi viceversa, bineînțeles, pentru că aici vorbim despre cei singuri. Aici e vorba despre, ok, deschide-te din punct de vedere mental și vezi unde a fost buba, că ai oferit tu prea mult sau că primeai prea mult și te-ai atașat de persoana cealaltă cu cât de mult îți oferea și, nu știu, la un moment dat s-a golit persoana aia pentru că poate n-a existat o reciprocitate în a da și a primi și a plecat din viața ta, te-a părăsit și așa mai departe și tu ai devenit dependent, da? Dependentă de acea persoană. Pentru că aici e vorba despre, ok, persoana era trup și suflet pentru mine, îmi dedica tot timpul, toată atenția, eu eram lumea lui, centrul lui și așa mai departe. În momentul în care a plecat din viața mea, eu am rămas aici gol. Gândește-te, este asta? Pentru că aici e vorba despre a începe să faci anumite schimbări în ceea ce privește, sunt semnale care tu trebuie să începi un alt drum aici, da? Trebuie să începi să înveți o lecție. Și dacă este dacă e vorba despre faptul că tu ai fost dependentă emoțional de acea persoană sau dacă cealaltă persoană, că ea te-a părăsit sau dacă a fost invers. Tu ai părăsit-o pentru că ai dat tot ce ai avut mai bun în tine, cealaltă persoană doar cerea și nu oferea, până la urmă ai părăsit acea persoană și în momentul de față ești singur. Învață ce
nu învață, observă ce trebuie să schimbi la tine. Să nu mai fii trup și suflet și să oferi toată inima ta pe tavă. Aici e vorba despre, când vorbim despre relații, întotdeauna trebuie să conștientizăm că vorbim despre reciprocitate. Când vedem că nu există reciprocitate și doar o parte dă și cealaltă parte golește cupa, aici schimbările trebuie să făcute, da? Însă aici se spune să-ți contemplezi sau să-ți privești viața amoroasă cu optimism, adică aici e ca și cum, ok, nu mai e persoana aia în viața ta, însă ce înseamnă asta? Să rămâi singur, să nu dai o altă oportunitate unei alte persoane. Aici, în acest mesaj cu deschide-te din punct de vedere mental, spune așa: poate că sufletul tău pereche e diferit de tipul de persoană pe care tu aștepți să o cunoști. Da? Deci e ca și cum în mintea ta este formată imaginea unei persoane ideale pentru tine, însă persoana pentru tine n-are nicio treabă cu idealul pe care ți l-ai făcut tu în capul tău. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Pentru că eu aici nu simt la voi că trebuie să vă zic dă-i o oportunitate unui fost partener sau unei foste partenere, pentru că aici este vorba despre a te deschide din punct de vedere mental și să vezi dacă nu cumva din cauza adicțiilor, poate de ce nu, sau nu știu, atașamentului, vrei să-i dai o altă oportunitate acestei persoane. Deschide-te și vezi dacă nu cumva îți spui o poveste eronată despre persoana respectivă, dacă și numai dacă vrei să te împași cu ea. Nu pot să zic altceva. Gândește dacă nu cumva e doar atașament. Sau poate e, de ce nu, ego. Ego-ul este foarte adictiv, dragii mei, pentru că ego-ul nostru ne zice de foarte multe ori și când vorbim despre leu putem să vorbim despre ego. Da? Leul este foarte... are nevoie să fie ca el de foarte multe ori. Are nevoie, simte nevoia să aibă dreptate. Și asta nu o spun așa din burtă de la mine, spun pentru că cunosc energia leului, soțul meu e ascendent leu, mama mea este leu, eu am foarte multă energie de leu pe harta mea natală, așadar mai cunosc persoane în zodia leului, am experiențe cu leul. Așadar, știu, nu toată lumea e, nu orice leu e ca celălalt, însă energia arhetipică leonină este: am nevoie să fie ca mine, am nevoie să mi se dea dreptate. Și atunci, dacă tu vrei să te împaci cu această persoană doar pentru că ego-ul tău îți spune că ești atașată, că este, nu știu, povestea în capul tău, că e iubirea vieții tale, habar n-am, tu știi? Eu nu pot să spun mai mult de atât. Alegerea o facem fiecare dintre noi, însă eu nu simt că această combinație este pentru voi. Aici e vorba despre deschide-te ca să vezi ce poți să faci și să nu mai faci cum ai făcut în trecut. Da? Și deschide-te ca să vezi că persoana potrivită pentru tine nu este cea pe care tu o ai în idealul tău mental. Nu pot să zic altceva. Nu simt altceva. Hai să vedem mai departe. Avem păsăricile, vești și mesaje care vin către tine în această perioadă. Avem lupul, liniște sau în liniște și în inteligență. Tu trebuie să faci încet, încet niște pași, într-un mod foarte așa, să nu te vadă nimeni, să nu te simtă nimeni și să faci inteligent anumite mișcări. Da? Nu neapărat pe ascuns sau șiret, nu, pe ascuns, în umbră, ca și cum, da? În umbră. Fă niște lucruri în umbră, într-un mod foarte inteligent. Poate are legătură cu acești prim pași care trebuie să-i faci.
cu acele semnale despre care vorbeam, care te vor face să te simți mai bine. Să nu știe nimeni. Pune lacăt. Și avem foarte tare, au ieșit și la rac aceleași mesaje. Nu știu dacă sunt exact aceleași mesaje, însă se potrivesc foarte bine. Nu știu dacă ai legătură cu un rac sau dacă ai tu planete în zodia racului. Avem scrisoarea, o surpriză. Poate că te vei surprinde. Te vei surprinde cât de mult se schimbă lucrurile în viața ta în momentul în care vei face aceste lucruri încet, așa, pe ascuns, între ghilimele și inteligent. Și vei începe să vezi cum se schimbă lucruri. Avem iepurașul, sarcină și frică. Atenție! Nu știu ce să zic. Nu știu cu ce se potrivește mesajul ăsta la unii dintre voi. Dacă nu e cazul să faceți un copil, încercați să fiți atenți. Dacă vă este frică că nu o să rămâneți însărcinate sau însărcinați, aș spune că nu aveți de ce, mai ales acum în această perioadă, poate fi foarte fertilă perioada, să puteți rămâne însărcinate. Ok? Bun. Au sărit 2 cărți, le luăm. Nu pot să nu le iau dacă sar singure. Prima carte este Apărăți poziția. Deci trebuie să înveți că trebuie să-ți aperi poziția, însă nu uita că aici e vorba despre a te deschide din punct de vedere mental și a urmări semnalele care să te facă să te respecti mai mult pe tine însuți. E o combinație, aici nu e vorba despre, da, domne, eu aici că pot să o țin pe a mea și zic, nu, domne, uite așa, da. Nu, aici e vorba despre, ok, apără-ți poziția, însă e ca și cum ar fi asul de bâte aici, îmi vine să zic, pentru că este un chibrit aprins, da? Dă o nouă șansă, urmărește lumina, fii optimist, fii și tu, deschide-te, fii cald, aș spune, da? Receptiv, inspirat. Apără-ți poziția, însă fii și tu lumină pentru celălalt. Avem biblioteca. Preia controlul propriei tale povești. Aici e vorba despre, ok, dacă mintea ta îți spune un lucru, da? Deschide-te din punct de vedere mental aici, vorbim despre asta. Dacă mintea ta îți spune o poveste și tu ai rămas ca un titirez, era să zic, ca o păpușă în mâinile vieții, a destinului, o perioadă de timp, acum este momentul trezirii în care să-ți dai seama, ok, stai așa, că ceva în viața mea se zdruncină sau s-a zguduit de cine știe cât timp, n-am luat atitudine, iau acum sau am, nu știu, da? Nu observ anumite semnale care poate trebuie să-mi dea și mie de înțeles că și eu am fost captiv în mâna propriului meu destin, lăsându-mă așa ca și cum n-aveam niciun Dumnezeu, n-aveam niciun ghid, mă luam doar după ce îmi spunea mie, de ce nu, ego-ul meu, și aici trebuie observat. Deci sunt multe de spus, eu nu pot să stau aici langa 5 ore să explic toate variantele care vin în cap, însă aici e vorba despre asta. Apără-ți poziția, însă fii lumină și tu la rândul tău, fii și tu blând, fii și tu cald și așa mai departe și fii tu cel care își conduce propria viață. Nu te mai lăsa dus de ce poveste îți faci tu în capul tău sau filmele pe care le faci în capul tău. Avem riscă-te, e ca și cum riscă-te să preiei tu controlul. Într-un mod benefic, bineînțeles, aici avem as de cupe, avem această carte care o simt ca un as de bâte aici, avem turnul, iluminare, semnale, deci sunt foarte multe lucruri care ne ghidează pentru voi. Așadar, riscă-te, dar să fie totul cumva în beneficiul tuturor și al tău și a celorlalți. La capătul cărților avem, întotdeauna este posibil să rescriem istoria sau povestea. Doar tu poți să rescrii povestea, doar tu poți să iei decizia
cum să faci lucrurile de acum înainte. În această poveste pe care o vedem aici este despre a vedea semnale, despre a ne elibera, despre a vedea ce n-am vrut să vedem până acum, despre a fi mai inteligenți, mai deschiși din punct de vedere mental, a accepta anumite semnale care ne duc pe un drum mai benefic și mai constructiv, îmi vine să spun. Și ca și cum o nouă, de la zero, primii pași, trebuie să începi. Nu uita să dai o nouă oportunitate a acestei relații. Nu mai am altceva. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!